Prima întâlnire dintre un băiat și o fată e despre a fi sau a nu fi băiat deștept. Pe stup e mult mai ușor pentru ele. Asta pentru că sunt obișnuite să aibă parte de tot felul de invitații venite de pe adresa găștii masculine. Una un plus sau un minus, le e tot una. Foarte mare dreptate ai când spui că fetele s-au cam obișnuit așa. Știi, noi suntem egali camara. Numai când vine vorba de timpul liber petrecut, de libertate și de, nu mai știu, multe alte lucruri, noi trebuie să fim egali cu fetele. Din păcate, la restaurant nu mai suntem egali, știi? Da. Că nu e bărbatul, trebuie să fie asta. La cadouri de Crăciun, bombă, dacă nu faci cadou, ai pus-o, știi? Într-un fel ești mai fericită. Bărbații sunt, cum să spun, egoiști. Atunci când eram mai mică, mi-e plăcea foarte mult băieții mai mari decât mine. Dar nu am îndrăznit niciodată să abortez, am tot așteptat am preferat să fiu abordată și am mers în zona aia. Categoric e mai ușor pentru fete atunci când sunt alese și așteaptă să fie cucerite, nu? Nu vă supărați! Ce vârstă aveți? Cât îmi dați? Dacă ai ceva serios în gând, dacă ai mai vorbit cu acea persoană înainte să vă vedeți pentru prima dată și aveți o bază pe care puteți porni, lucrurile stau altfel. Dacă e doar o întâlnire așa, îți dai seama că trebuie să poți avea un discurs frumos, nemai auzit de altele, dacă se poate. Pentru început, cea mai proastă mișcare pe care ai putea o face ar fi să o vezi așezată undeva pe un piedestal, pentru că nu-ți mai rămâne nimic altceva mai bun de făcut decât să-i te închini. Când se întâmplă asta, cu excepția tipelor nasoale, ai pierdut deja lupta. Eu zic că tipele nasoale chiar se cred mai bune. Asta e problema. Nu e bine să ai, nu știu ce, așteptări de la o persoană să ți se pară foarte, foarte specială, pentru că, da, probabil atunci te străduiești mai mult să impresionezi și mai mult o dai în bară. Nu poți decât să-i arăți că o placi, că îți place să-ți petrești timpul cu ea și dacă ea vede în asta o divinizare, este treaba ei, înseamnă că este limitată. Dacă tu îi arăți că vrei să ai compania ei în mod constant, că îți place să râzi cu ea, să te bucuri cu ea. Compania ei, firma ei, orice. Firma ei, mașina ei, în general. În mod constant. Da, în mod constant. Cât de atractiv ești? Cum te îmbraci? Cum e ea? Aduce cu un supermodel de origine suedeză sau mai degrabă cu o tocilară ce obișnuia să stea în prima bancă la școală? Dacă ai tocilară, nu știu, întrebați-l pe camara. Eu o să vă răspund la a doua întrebare. Eu nu am ieșit cu tocilare, așa că n-aș putea să spun. Tocilare, nici eu nu știu. Deci noi nu știm, noi numai cu supermodele. De exemplu, săptămâna trecută am ieșit cu modelul ăla de la Eva, un vitrină, un din ăsta. Am ieșit, am trecut pe la el, o salut în fiecare zi, o fată foarte drăguță. E cheală, îi pun perucă, ce culoare vrei tu, are roșcat, negru, blondă, e foarte drăguță. Dacă ești cu un supermodel, ai pus-o, că n-ai nicio discuție. În primul rând poți să discuți foarte mult, că lucrurile au altă... Așa, deci nu o să mai ies cu niciun supermodel. Sigur, țelul meu în viață n-a fost ăla, dar dacă se întâmplă, Doamne ajută. Să nu exagerezi, să spui pe tine, nu știu ce, să se vadă firma, nici de la supermarket, nici de la din bazar din Europa. Contează foarte mult. Imaginea te face să cunoști omul. Acum vorbim serios. Sigur că baza până la urmă și cu ceea ce rămâi e ce e în suflet. Și dacă ajungi acasă și ai un om de calitate și simți că în casa aia e cineva care te iubește și tu îl iubești la rândul tău, contează mai puțin imaginea. Dacă dragoste nu e, nimic nu e. Ce e asta? O idee filozofică. Contează foarte mult ce haine ți iei, să poți să le dai jos repede în caz că e nevoie, zic eu. Da. Și să nu intri în panică. Și să nu, da, totul e să nu intrăm în panică. Ca să vezi, prietene, ce ciudate sunt păsările astea, femeile astea. Bă, tu mă sperii cu atâta cultură. Ele sunt mai stresate așa, știi că trebuie să dea bine, să vorbească frumos, una alta, să se arate bine, să își pun sânii în evidență, nu? Sutien, vin cu sutien de ăla, dacă pui mâna te curentezi, zici că e din tablă, nu știi ce se întâmplă. Ia-o altfel. Ce șanse crezi că aș avea, pe o scară de la 1 la 10, dacă aș fi îmbrăcat cu haine din piață, să ies cu o tipă precum Jessica Alba și să o impresionez?
Cam arată, ai zice nu, acum pe bune. Dacă vine așa tristă, bine, o vezi într-o zi pe la stație, pe la tramvai. Dacă vine Jessica Alba, poate să mă întrebe câte ceasul, How's good do you do? how's good do you do, chestii genul ăsta și să treacă mai departe, pentru că eu nu mai am treabă cu... Foarte mulți bărbați visează la Jessica Alba, dar poate nu foarte mulți bărbați și-ar permite o Jessica Alba lângă ei sau ar ști cum să o abordeze sau ar ști să țină lângă ei o femeie pe care o vor foarte mulți, nu? Și care e și frumoasă, și deșteaptă, și celebră, și bogată. M-am gândit să-l întreb pe prietenul meu Matthew din Londra, desemnat de către revista Esquire drept unul dintre cei mai bine îmbrăcați bărbați din Marea Britanie, câteva sfaturi despre cum ar trebui să ne îmbrăcăm la prima întâlnire. Hai să-l urmărim. Hello France, how are you mate? Hope you're doing well down there. I'm here in freezing London. A guy on their first date, they should wear a white shirt, a double-breasted navy suit, a colorful tie and matching socks. It's the right combination to get the right compliment from your girl. For you girls, you should try and wear something very elegant and play it safe. Not too sexy, not too provocative. Save that for later on. This is my tips regarding your first dates. Lots of love from London. Da, sufletul contează doar uneori. Mai întâi trebuie să treci de proba vizuală. Și da, femeile trișează. Ele se machează, se dau cu toate cremele din lume, parfumuri și aranjează părul în cele mai mici detalii. Noi, tot ce putem face este să le privim dintr-o singură răsturnare a frunții și să spunem ce fund mișto. Când te trezești și e altcineva decât persoana cu care ai ieșit, poți avea un șoc. Da, poți avea un șoc și o pui repede să se macheze, ca să-ți aduci aminte de ce ai venit încă. Este foarte important. Jumătate din viața noastră se duce în fața oglinzii, cu atât mai mult cu cât ești și persoană publică, dar sunt convinsă că asta se întâmplă cu majoritatea fetelor. Este epoca revistelor glossy. Da, bine, fetițo, ești drăguță, ai talent, iată, machiajul e bun, ha? Nu se ia, bine. E frumos să ai o fată aranjată frumos, o vezi, că dimineața nu mai contează, că oricum, vrei să spun ceva, depinde cum te trezești, nu camară, dacă te trezești pe partea spre geam, sari mai repede, știi? Că e important să fii la etajul inferior. Dacă stă pe la etajul 6-7, ai pus-o. Trebuie să stai cu ea, să porți dialog, dacă nu? Bine, în definitiv, pentru ele e mai greu, consider, e greu să fii fată, trebuie să arăți bine în mod constant și dimineața și seara. Acum iau gură mare de aer. Te pregătești cu replici, strategii, faci pe durul, pe sensibilul, polițistul rău, polițistul bun, dar în realitate socoteala de acasă nu e precum cea din târg. Viața pentru noi, lucrurile se întâmplă cu o anumită, și ploaia vine cu un anumit, vine după o anumită strategie. Trebuie să fii tu și dacă ea te va percepe ca atare și lucrurile vor merge bine, dacă nu și îi plac bărbații duri, ei treaba ei. Uite-te atent la mine, sunt un om serios, am cu totul alte preocupări. Umorul e excitant, pentru că ține problemele în lesă. Va aprecia totuși dacă reușești să râzi cu ea, nu pe lângă ea. E foarte important să nu treacă nicio zi în care nu găsești motive de râs, dar umor din ăsta fain de care zici tu, nu să râzi de cineva, ci cu cineva dacă se poate. E important să aibă umor pentru că umorul e în primul rând o dovadă de inteligență. Cei care au umor sunt în general oameni inteligenți și umor de calitate, nu vorbim de bădărani. Dar e foarte important că dacă tu ești o fire haioasă și veselă, să-ți găsești lângă tine o persoană la fel, pentru că altfel râzi ca prostul. Umorul merge întotdeauna, cel puțin în cazul meu, umorul e de bază și într-adevăr salvează foarte multe situații. Persoane, nu neapărat iubite sau, eu știu, potențiale, care, după ce stăteau 3-4 minute să analizeze bancul, râdeau. Spuneai bancul și uitai că ai spus bancul ăla sau că ai făcut o glumă și te pomenești. Liniștiți-vă puțin. Da. Sigur că îți dai seama din prima, dacă ai făcut o glumă bună și
fata nu s-a prins, ai pus-o. Din momentul ăla trebuie să devii serios, că e groasă treaba. Pentru situațiile în care date-ul e nereușit, fetele își aranjează un alarm call înainte să se vadă cu tine. Stabilesc împreună cu cea mai bună prietenă o oră la care aceasta să o sune și, sub pretextul unei urgențe, pleacă cu treabă în cel mai scurt timp. Dar eu fac asta tot timpul, numai întâlniri, se mai întâmplă, știi, cu mare bateria, trebuie să închid, da, să scap mai ales de discuțiile lungi. Ideea de alarm call este foarte bună, că ne scapă pe amândoi, știi? E important e cine o face primul. Că până la urmă, dacă e vorba de alarm call, pentru amândoi e bine. S-a întâmplat să aranjez și un genul ăsta de alarm call și, de fapt, fiind sigură că nu o să se întâmple nimic senzațional și, de fapt, întâlnirea să fie foarte mișto. Am mai făcut, ne-am mai sunat și singur, ne-am mai făcut că sună telefonul și vorbim, stai că mă duc un pic să ies afară. Cred că nu e om pe pământul ăsta să nu fi făcut asta măcar o dată în viața lui, adică dacă n-ai făcut-o, ai trăit degeaba, spun eu. Trebuie să o faci, că e un moment frumos. Margareta, nu-mi vine să cred. Te caut de 3 ore. Sunt disperată, tu, da? Date-uri nereușite, cred că se prinde ea singură. Îți dai seama la o discuție când nu rezonezi unul cu celălalt. Nu-ți găsești subiecte comune, nu râzi la aceleași glume, nu te bucuri și se vede pe fața fiecăruia și cred că își dă seama fiecare că nu a fost o întâlnire reușită. Îmi pare așa de bine că ne potrivim și că ne potrivim. Eu am remarcat, nu numai la prima întâlnire, în general așa, fetele uită să-și deschidă portofelul, știi? Când intri... Au arici la buzunar, când bagă mâna, trag imediat că e... Foarte greu, adică măcar gestul... Ele au portofelul wireless. Știi, lasă că plătesc eu, asta e wireless, știi? Adică când o să fie în viitor, într-un curând apropiat. Da, în general așa se întâmplă și da. La început sunele au stil. La început stai că dau eu, ca să zici nu. Dar mișcările sunt foarte încete în momentul ăla și dacă era să-ți dai vreo palmă, dacă te uitai după cineva, să vezi cum te lua. Auzi, te rog frumos aici. Dar când e de plătit, se întâmplă așa. Stai... ăsta, ce-am făcut, știi? Și până bagă ea, zici tu, stai mamă, cu minte că nu e problemă, înțelegi? Nu e problemă. Dacă ești un semisfințișor dornic să te înfrupți din fructul oprit, totul e să nu spui ceva nepotrivit. Va trebui însă să fii foarte atent la jocul de șoarecele și pisica, abia atunci când reușești să o lași cu gura căscată. Chiar dacă nu ești stomatolog, vei reuși să intri în zona ei de încredere și vei obține o a doua întâlnire. Eu cred că cel mai important este să fii tu, să nu încerci să epatezi și să nu încerci să fii altceva decât ești cu adevărat. Eu cred că orice fată la un moment dat care are un pic de experiență în întâlniri sau în a cunoaște oameni își dă seama când bați câmpii sau când încerci să fii ceea ce nu ești. Cel mai bine și cel mai corect și pentru tine și cel mai simplu este să fii tu ăla care ești, să fii corect. O concluzie de final? Știi, Dumnezeu te-a înzestrat cu creier. Folosește-l cât poți tu de bine pentru a ajunge în rai. Adică, știm noi unde. Am o piesă se cheamă Cu tine în rai. Lumea ta mă simt în rai, în ochii de ascuns. Și da, în piesa acolo e vorba de nopți fierbinți, de o pereche de ochi albaștri. Ideea e cum poți ajunge în rai cu multă siguranță. Eu cred că trebuie să fii foarte sigur întotdeauna pe tot ceea ce faci, mai ales când e vorba de o relație cu o fată sau atunci când cunoști o fată pentru prima oară. Până data viitoare, cred că v-am făcut și pe voi, măcar puțin, curioși din naștere. V-am salutat! Hello, sunt Alexandra Ungureanu și sunt curioasă din naștere. Salut, sunt Camara. Salut, sunt Andrei. Suntem Alb-Negru și... Fiți curioși din naștere. Nu mai servim nimic. Gata, bufetul nostru s-a închis.